instructor, multiplu campion național, medaliat cu bronz la campionatul mondial și instructor în cadrul clubului Elohim. Să știți că aceste plăci sunt demonstrative pentru a vă prezenta această artă marțială deosebită, a vă prezenta precizia, și în spatele acestor elemente efectuate sunt ani de muncă. Precizia acum o vor demonstra Anton și Daniel. Dacă este cineva dintre dumneavoastră care are probleme cu țigara, puteți să vă apropiați de instructorul Rața Anton. Și Grecu Daniel, maestru în sport. În continuare, sportivii vor ieși cu o prestație pentru a demonstra că taekwondo-ul este și putere, și anume instructorul Baracu